847 de proiectile. Exact atâtea au lansat germanii asupra unei singure poziții, lovituri directe de la 80 de metri dintr-un tun de 70 de milimetri. Dar când fumul s-a risipit, poziția era în picioare. Înăuntru erau soldați sovietici vii, niciun mort. Feldwebelul german Hans Krebs a coborât binoclul și a rostit un singur cuvânt încet, aproape în șoaptă. Wie. Cum de nu știa că acest zid fusese construit de un pescar iacut din apă și paie noaptea împotriva ordinului direct al comandantului și că tocmai pentru asta era cât pe ce să fie împușcat, dar despre asta mai târziu. Al optulea, la rând, dintr-un tun de câmp de 75 de milimetri de la o distanță de 80 de metri. Să ratezi era fizic imposibil. Fiecare proiectil lovea exact în țintă. Krebs vedea asta prin binoclu, vedea exploziile, vedea coloanele de praf alb, dar poziția rămânea în picioare. În interiorul ei se aflau soldați sovietici vii. Acest lucru contrazicea tot ceea ce fusese învățat la școala de artilerie din Frankfurt. Krebs a coborât binoclul, s-a uitat la ochitorul său, Wilhelm Hartmann, și a spus doar un cuvânt. Încet, aproape în șoaptă. Vii, cum? Hartmann nu a răspuns. Se uita prin vizor și tăcea, pentru că nici el nu înțelegea. În cei 26 de ani ai săi trecuse prin Franța, Polonia, primele luni ale campaniei rusești. Văzuse cum se prăbușesc buncărele de beton, cum se fac așchii adăposturile din Bușteni, cum ard tancurile, dar ceea ce stătea în fața lui acum nu se supunea niciunei logici. Un zid alb cenușiu, neregulat, cu dâmburi, ca un val înghețat. Proiectilele intrau în el și se stingeau ca mucurile de țigară în zăpadă. Această poveste va fi formată din 5 părți și nu trebuie să ratați niciuna. Scrieți în comentarii din ce oraș sunteți. Este interesant cât de larg suntem urmăriți. Dar pentru a înțelege ce anume a construit soldatul Gavril Afanasievici Tomski în acea noapte lângă satul Pogostie din regiunea Leningrad, trebuie să ne întoarcem cu aproape 2 ani în urmă, într-un loc pe care majoritatea oamenilor nu l-ar găsi pe hartă fără lupă, în satul Suntar, ulusul Viliui, RSSA Iacută. Decembrie 1940, temperatura aerului minus 54 de grade Celsius. Gavril Tomski avea în acel decembrie 22 de ani, de statură medie, vânos, cu o față oacheșă și pomeți proeminenți, pe care aproape niciodată nu se citea vreo expresie de neliniște, bucurie sau oboseală. Astfel de fețe au oamenii care trăiesc din copilărie în condiții în care panica ucide mai repede decât orice fiară. Tatăl său, Afanasi Nicolaevici Tomski, fusese pescar pe Viliui și murise când Gavril avea 11 ani. Căzuse sub gheață în aprilie, în cea mai periculoasă perioadă, când râul deja respiră, dar încă mai ține. Mama sa, Akulina Semionovna, a crescut singură 3 copii. Gavril era cel mai mare. De la 13 ani el spărgea gheața pe râu nu pentru că îl obliga cineva, ci pur și simplu pentru că era o muncă ce trebuia făcută și el o făcea. Gheața iacută de pe Viliui este deosebită. Ea prinde putere în straturi, așa cum un copac adună inele anuale. Fiecare îngheț adaugă un nou strat, fiecare dezgheț îi schimbă structura. Gavril știa asta nu din cărți, o știa cu mâinile, cu spatele, cu umerii, știa care gheață se va sparge dintr-o singură lovitură și care va suna a metal și va rezista. Știa că gheața stratificată cu straturi de aer nu se crapă, ci amortizează lovitura. Energia se duce în pori, se risipește, moare înăuntru. Tocmai această cunoaștere i-a costat pe germani 847 de proiectile. Dar în decembrie 1940, Gavril nu știa încă faptul că o va folosi vreodată în război. Nu se gândea deloc la război. Se gândea la logodnica sa, Maria Inkențievna Lepțova, fiica felcerului din Suntar. Trebuiau să se căsătorească în primăvară. Maria era micuță, rapidă în mișcări, cu obiceiul de a râde pe neașteptate de tare, încât bătrânele de pe stradă se întorceau și dădeau din cap. Gavril auzea acest râs de fiecare dată când venea la ei acasă și de fiecare dată se gândea că pentru acest râs se poate face orice, să spargi gheața, să cari peștele, să construiești o casă. Ordinul de mobilizare a venit în iulie 1941. Gavril l-a primit din mâinile comisarului militar al ulusului Suntar, capitanul Ivan Prohorovici Lebedev, un om nu tocmai tânăr, cu fața bătută de vânt și mustățile îngălbenite de la țigări. Lebedev a înmânat ordine de mobilizare toată ziua. Erau multe, prea multe pentru un sat mic.
Când i-a venit rândul lui Gavril, căpitanul s-a uitat la el peste ochelari și a spus: "Tomski, deci, vânător?" "Pescar," a răspuns Gavril. "Tot una," a spus Lebedev și i-a întins hârtia. Despărțirea a fost scurtă. Mama nu a plâns. Ea era una dintre acele femei iacuți care plâng doar atunci când știu sigur că totul este deja decis definitiv și lacrimile nu mai încurcă pe nimeni. Maria stătea la poartă și îl ținea de mână așa cum ții ceva ce a început deja să plece. Gavril a ținut minte mirosul părului ei, lemn uscat și lapte. Acest miros și l-a amintit apoi în cele mai grele nopți când lângă Pogostie temperatura scădea la -50 de grade, iar buștenii înghețați crăpau ca focurile de armă. Tabăra de instrucție de lângă Iacutsk, 3 luni. Gavril a ajuns trăgător. A fost luat în infanterie, în al 2-lea pluton al celei de-a 3-a companie a batalionului de pușcași. Comandantul de pluton, locotenentul Sergei Vitalievici Komarov, în vârstă de 24 de ani, moscovit, absolvent al școlii de infanterie, la început se uita la recruții iacuții cu o ușoară nedumerire. Se aștepta să vadă țărani neinstruiți, dar a văzut oameni care știu să nu se miște ore în șir, să nu scoată niciun sunet, să se orienteze după vânt și care știu cum trebuie ținută arma pentru ca mâinile să nu înghețe. "Sunteți toți vânători?" a întrebat el la prima aliniere. "Pescar," a răspuns Gavril în numele tuturor. Komarov a dat din cap. "E bun." Pe front au ajuns în noiembrie. Frontul din Leningrad, armata a 18-a a germanilor strânsese definitiv lațul blocadei, iar comandamentul sovietic încerca să o străpungă prin Pogostie, un sat mic pe râul Măga. Locul era blestemat, mlaștină, păduri înghețate, câmpuri arate de artilerie până la starea unui peisaj lunar. Zăpada aici nu era albă, era cenușie de la arsură și funingine, amestecată cu pământ și cu ceea ce nu se spune cu voce tare. Gavril a văzut războiul chiar în prima zi, nu în luptă. Pur și simplu a văzut ce a mai rămas din poziția pe care trebuiau să o ocupe. Bușteni sparți, vestoane înghețate ieșind de sub zăpadă în unghiuri ciudate, ca niște crengi rupte. Miros de lemn ars și de ceva ce nu putea numi. Dar acest miros nu a mai plecat apoi, pur și simplu a devenit parte din aerul pe care îl respirau toți acolo. Locotenentul Komarov mergea alături și privea înainte cu o privire fixă. Gavril a înțeles că și comandantul vedea războiul pentru prima dată. Adăposturile de pe noua poziție erau proaste. Gavril a stabilit asta în 20 de minute. Buștenii erau subțiri, acoperișul în 2 rânduri. O mină de mortier germană de 50 de milimetri străpungea așa ceva dintr-o singură lovitură. I-a spus asta lui Komarov. Locotenentul s-a uitat la el și a spus: "Vom întări când vom avea material." Material nu era. Material aici era numit ceea ce reușeau să găsească sub zăpadă sau să demonteze de pe tehnica distrusă. Primele 2 săptămâni Gavril a studiat poziția așa cum în copilărie studia pe viliui. Mergea, se uita, pipăia cu mâinile. Proiectilele germane veneau regulat, nu în rafală, ci metodic, de parcă cineva de cealaltă parte lucra după un program. Gavril observa unde cad, sub ce unghi, cum se comportă pământul și zăpada. După explozie, în cap îi se forma o imagine pentru care încă nu exista o utilizare, dar ea se forma. Apoi a venit decembrie și gerul a scăzut la -52 de grade. Și Gavril se uita la o găleată cu apă care a înghețat în 8 minute în aer liber. Și deodată, nu ca un gând, ci ca ceva fizic, ca o lovitură în piept, a înțeles din ce trebuie construit zidul, dar să-l convingă pe comandant de asta s-a dovedit a fi mai greu decât să reziste la 847 de proiectile. Locotenentul Sergei Vitalievici Komarov bea ceai dintr-o cutie de conserve când Gavril a intrat în adăpost. Ceaiul era de morcovi. Cel adevărat nu mai existase de 3 săptămâni. Ultimul fusese dat încă din noiembrie, iar acum soldații fierbeau tot ce dădea măcar un pic de culoare și miros. Komarov stătea pe o ladă de muniție, acoperit cu mantaua peste pufoaică și se uita la o hartă improvizată a poziției, desenată cu creionul pe spatele unui manifest german. Manifestele aici erau bune la toate, pentru aprins focul, pentru hărți, pentru bilete către casă, care oricum ajungeau rar. Lampa cu gaz scotea fum și dădea puțină lumină. În buncăr mirosea a lemn umed, a tutun și a acel miros specific de oameni nespălați de mult timp, pe care încetezi să-l mai observi în a 3-a săptămână de front.
Gavril s-a oprit la intrare. Komarov a ridicat ochii, apoi i-a coborât din nou pe hartă. Tomski, așează-te dacă ai unde. Nu aveai unde să te așezi. Toată podeaua era ocupată de soldați care dormeau, culcați strâns unul lângă altul ca buștenii într-o stivă. Gavril a rămas în picioare. A scos din buzunarul vestonului o foaie de hârtie împăturită în patru, o pagină dintr-un carnețel pe care îl păstra încă din sântar și a pus-o în fața locotenentului. Pe foaie era un desen, o schemă, unghiuri, cifre, săgeți. Komarov s-a uitat la desen, apoi la Gavril, apoi din nou la desen. A tăcut mult timp, vreo 20 de secunde, ceea ce într-un adăpost cu o lampă fumegândă pare mult mai mult. Tu propui să construim un zid din gheață?" a spus el în cele din urmă. Nu a întrebat, a spus-o cu acea intonație specială care înseamnă: am citit corect, dar nu-mi cred ochilor. Nu doar gheață, a răspuns Gavril. El vorbea rusa corect, dar cu o ușoară lentoare. Își alegea cuvintele nu pentru că nu știa limba, ci pentru că voia să spună exact. Gheață stratificată cu paie între straturi. Apă, paie, apă, paie. Fiecare strat îngheață separat. O astfel de gheață nu se crapă de la lovitură, ci o absoarbe. Komarov a lăsat deoparte cutia cu ceai de morcovi, s-a aplecat peste desen. Gavril vedea cum locotenentul încearcă să înțeleagă nu fizica. Fizica încă nu o percepea, ci dacă acest lucru este spus serios, dacă nu cumva este vreun umor iacut pe care nu-l sesizează. Și tu crezi că asta va rezista la un proiectil? A spus Komarov. La o mină de 50 de milimetri va rezista, Ita, a răspuns Gavril. La un proiectil de 75 de milimetri depinde de grosime. Dacă facem zidul de 60 de centimetri, va rezista. Komarov s-a uitat la el încă câteva secunde, apoi s-a lăsat pe spate și a spus 3 cuvinte. Încet, aproape fără furie, pur și simplu ca pe un fapt. Tomski, ești un idiot. Dar pentru a înțelege de ce Gavril nu a plecat după aceste cuvinte, ci a rămas în picioare și a continuat să vorbească, trebuie să înțelegem ceva despre oamenii care au crescut pe Viliui. Acolo nu se ceartă tare, acolo în general se ceartă puțin, acolo pur și simplu știu ceea ce știu. Și această cunoaștere nu depinde de faptul dacă altcineva crede în ea sau nu. Gavril văzuse cum gheața rezistă, văzuse asta de mii de ori. Văzuse cum tatăl său cade prin gheața de aprilie, monostrat, fără aer, moartă, și văzuse cum gheața de iarnă rezistă unei sănii încărcate cu un cal. Diferența era în structură. Știa asta la fel de sigur cum își știa propriul nume. Tovarășe locotenent, a spus el, alaltăieri o mină germană a lovit adăpostul grupei a doua. Au murit 3 oameni. Acoperișul din Bușteni nu rezistă. Komarov nu a răspuns. Acum o săptămână, grupa întâi, 2 morți, tot o mină. Komarov tăcea. Dacă nu schimbăm nimic, până în februarie din Pluton va rămâne jumătate. Gerul acum este de 52 de grade, apa îngheață în 8 minute. Avem nevoie de găleți și paie. Mai mult nimic. Komarov s-a uitat lung la peretele adăpostului, apoi a spus: du-te la culcare, Tomski. Dimineață vorbim cu comandantul de batalion. Comandantul de batalion era capitanul Fiodor Stepanovici Ryabov, 38 de ani, ofițer de carieră care servise încă la Halhin Gol. Un om pătrat în toate sensurile, lat în umeri, cu bărbia pătrată, cu o logică pătrată în care pentru ideile rotunde iacute nu se prevedea loc. Ryabov i-a primit la ora 8 dimineața, nu le-a propus să se așeze, stătea lângă hartă și l-asculta pe Komarov. Acesta raporta scurt și neutru, fără intonații. Gavril stătea alături și își ținea foaia cu schema. Când Komarov a terminat, Ryabov s-a întors spre Gavril și a spus: tu singur ai inventat asta? Exact așa, tovarășe capitan. Unde ai învățat? Nicăieri, pe râu. Ryabov s-a uitat la el câteva secunde cu expresia unui om căruia i s-a adus mâncare pe care nu a comandat-o. Pe râu, a repetat el. Nu e o întrebare. O constatare. Apoi Ryabov a luat foaia cu schemă, s-a uitat la ea așa cum te uiți la un document într-o limbă necunoscută și a pus-o înapoi pe ladă. Ascultă-mă cu atenție, soldat, a spus el. Nu am găleți, nu am oameni liberi, nu am paie. Am un ordin să mențin poziția până pe 10 februarie. O voi menține prin metodele prevăzute de regulament, nu prin cele inventate de pescarii din Iacuția. A făcut o pauză și a adăugat cu o voce egală, fără să ridice tonul. Asta era aproape mai rău decât un strigăt. Dacă mai aud odată despre ziduri de gheață, te trimit la ofițerul de securitate. Îi vei explica lui de unde ai astfel de idei.
liber. Gavril a ieșit din bunkerul comandantului de batalion în dimineața cenușie de decembrie. Gerul l-a lovit în față imediat și complet, ca întotdeauna aici, fără avertisment. La orizont, în spatele pozițiilor germane, răsărea soarele jos de iarnă, portocaliu și rece, absolut inutil. Undeva la dreapta, artileria a lovit greu. Germanii începeau reglarea tirului de dimineață, metodică și plictisitoare ca o sirenă de fabrică. Gavril stătea și se uita la adăposturile plutonului său, bușteni subțiri, 2 rânduri de acoperiș, 27 de oameni înăuntru. Se gândea la Maria, la cum râde ea, la faptul că râsul ei există undeva la celălalt capăt al țării, în Suntar, la minus 54 de grade de ger. Și acesta este singurul lucru care rămâne neschimbat în lume, unde tot restul se preface în bucăți de la proiectilele de 75 de milimetri. Se gândea că capitanul Ryabov nu înțelege gheața. Nu este vina lui Ryabov. Ryabov a crescut în Tula. El cunoaște metalul, cunoaște regulamentele, cunoaște războiul așa cum îl cunosc oamenii care au învățat să lupte din cărți. Gheața nu este în cărți, gheața este în mâini. Întors în bunker, Gavril s-a culcat la locul său lângă caporalul Piotr Zaharovici Burnașov, un băiat de 20 de ani din Mirny, care servea în pluton din octombrie și în tot acest timp nu zâmbise niciodată. Burnașov nu dormea, stătea cu ochii deschiși și se uita la tavan. "Ce a spus comandantul de batalion?" a întrebat el încet, ca să nu-i trezească pe ceilalți. "Nu," a răspuns Gavril. Burnașov a dat din cap. Se pare că nici nu se aștepta la alt răspuns. A tăcut puțin și a întrebat, "Dar tu singur crezi că va funcționa?" Gavril a închis ochii. "Am văzut cum funcționează de 1000 de ori," a spus el. "Pur și simplu nimeni nu a văzut asta împreună cu mine." Nu a dormit până seara. A stat și s-a gândit. S-a gândit că Ryabov a interzis, dar nu a ordonat să fie predate gălețile. S-a gândit că paiele pentru izolarea adăposturilor intrau tehnic în lista materialelor permise. S-a gândit că la 200 de metri în spatele poziției se află un grajd părăsit al colhozului, în care văzuse săptămâna trecută resturile înghețate ale unei căpițe de anul trecut. S-a gândit că noaptea, la minus 52 de grade de ger, observatorii germani nu lucrează. Prea frig chiar și pentru ei. S-a gândit că 27 de oameni în adăposturi subțiri de bușteni înseamnă 27 de oameni, fiecare având o mamă și o logodnică sau o soție sau copii. Când s-a înserat și plutonul s-a liniștit, Gavril s-a ridicat, s-a îmbrăcat și cu grijă, încercând să nu scârțâie, a ieșit afară. Burnașov stătea cu ochii deschiși și se uita la el. "Unde?" Nu a întrebat, ci pur și simplu a spus, "La grajd," a răspuns Gavril. Pauză, scârțâitul priciului. Burnașov se ridica. "Vin cu tine." Gavril a vrut să spună nu, dar s-a uitat la el și a tăcut. 2 e mai bine decât 1. Cu 2 găleți e mai repede. Au ieșit în noapte. Gerul era atât de mare încât aerul părea să sune încet, la limita auzului, ca o coardă întinsă. Stelele deasupra pogostiei ardeau cu acea strălucire nemiloasă care apare doar la ger puternic, de parcă cerul ar fi devenit mai aproape și mai ascuțit. Gavril ducea 2 găleți, Burnașov un braț de paie pe care le găsiseră în grajd sub un strat de gheață. Mergeau de-a lungul liniei adăposturilor spre zidul de nord, unde poziția era cea mai expusă. Tocmai aici proiectilele germane cădeau cel mai des. Gavril a scos apă din copcă. O spărgeau la fiecare 2 zile pentru băut. A turnat prima găleată pe peretele de bușteni. Apa a înghețat în 40 de secunde. A pus un mănunchi de paie, a turnat a doua găleată. Burnașov stătea alături și tăcea, privea. Primul strat era jalnic, subțire, neregulat, aproape invizibil în întuneric. Dar era acolo, exista, și la minus 52 de grade de ger nu va pleca nicăieri până dimineață. "Ce e asta?" a spus în cele din urmă Burnașov. Nu sceptic, ci cu o mirare copilărească. "E începutul," a răspuns Gavril și s-a dus înapoi după apă. Au lucrat 3 ore. Degetele încetau să mai fie simțite după 20 de minute, dar Gavril știa metoda iacută, să strângi și să desfaci pumnul fără oprire pentru a menține sângele în mișcare. I-a arătat lui Burnașov. Către ora 2 noaptea, pe zidul de nord erau 5 straturi, subțiri, dar 5. Gavril a atins suprafața cu mâinile. Era tare și uniformă ca metalul turnat. A zâmbit.
Burnașov nu a văzut asta. Prea întuneric, dar a simțit că ceva s-a schimbat. S-au întors în adăpost în liniște și s-au culcat. Komarov dormea sau se prefăcea. Gavril a închis ochii. Mâine va mai fi nevoie de încă 10 straturi și poi mâine. Și mai e nevoie de încă 3 oameni. Și e nevoie ca comandantul de batalion să nu vadă înainte de vreme. Aceasta nu era cea mai simplă sarcină, deoarece capitanul Fyodor Stepanovici Ryabov, după cum se va dovedi peste 48 de ore, va vedea totul, iar reacția lui va fi mult mai rea decât simplul cuvânt idiot. În a treia noapte erau deja 7. Gavril nu a făcut agitație, nu a explicat mult, nu a convins, pur și simplu făcea și oamenii vedeau. Primul care s-a oferit a fost Ivan Stepanovici Kuzmin, în vârstă de 23 de ani, tractorist din Kansk. Un om cu mâini atât de mari încât deschidea cutia de conserve cu degetele fără cuțit. Kuzmin s-a apropiat în a doua noapte, a stat alături, s-a uitat la zid, a atins gheața cu palma și a spus fără preambul: "Să iau o găleată?" Nu era o întrebare. Gavril a dat din cap. Apoi a venit Alexei Fomici Dorohov, fost sobar din orașul Vladimir, cel mai în vârstă din pluton, pe care toți îl numeau simplu Fomici. Fomici a venit în tăcere și a adus gamela, a scos apă și a început să toarne pe zid fără niciun cuvânt. A întrebat doar un lucru: sub ce unghi să toarne pentru a nu se scurge? Gavril i-a arătat. Paiele le cărau de la grajd unul câte unul, în alergări scurte, aplecați. Nu de frica germanilor. Germanii noaptea nu se uitau, ci din obișnuința formată în 2 luni de front, când corpul singur ia forma necesară, indiferent dacă este nevoie de asta acum sau nu. Gerul se menținea stabil, 51 până la 52 de grade în fiecare noapte, ceea ce pentru decembrie lângă Pogostie era norma, iar pentru construcția de gheață era un cadou. Apa îngheța repede și definitiv. Fiecare strat era mai subțire de 1 centimetru, dar fiecare strat era separat, cu structura sa, cu buzunarele sale de aer, cu viața sa interioară. Gavril știa. Tocmai aceste buzunare, aceste mici goluri între moleculele de gheață și fibrele de paie vor opri proiectilele. Energia exploziei nu iubește golul. Ea caută ceva solid pentru a se transmite mai departe. Iar aici solidul alterna cu moalele, strat după strat, la nesfârșit. Dar pentru a înțelege de ce la sfârșitul celei de-a treia nopți zidul avea deja 40 de centimetri grosime și de ce niciunul dintre cei 7 oameni nu s-a plâns și nu s-a dus la culcare, trebuie să înțelegem ce înseamnă decembrie 1941 lângă Pogostie. Nu este locul și nici timpul în care oamenii fac ceva din interes sau din curiozitate. Este locul unde se face doar ceea ce oferă măcar o șansă de a ajunge la dimineață. Ei văzuseră cum o mină germană intră într-un adăpost de bușteni și ce mai rămâne după aceea. Văzuseră asta de 2 ori în ultimele 3 săptămâni. Gavril nu explica fizica gheții, el pur și simplu construia zidul și ei vedeau că zidul crește și asta era de ajuns. În a 4-a noapte totul s-a schimbat. Gavril cu Kuzmin mergeau spre copcă cu gălețile când din întuneric a ieșit o siluetă. O figură cunoscută, umeri lați, mers greoi, respirație cu aburi în aerul înghețat. Capitanul Fyodor Stepanovici Ryabov stătea la 3 metri și se uita la zid, tăcea. Nu avea lanternă, dar luna dădea destulă lumină pentru a vedea suprafața cenușiu albă cu nervurile de paie ieșind în afară. Se întindea deja pe 8 metri de-a lungul fațadei de nord a poziției. Ryabov s-a apropiat, a atins cu mâna în mănușă, a bătut cu pumnul. Un sunet surd, dens, nu de lemn, nu de pământ. Altul s-a întors spre Gavril. "Tomski, a spus el. Vocea era egală. Asta era rău. Ryabov strigând era de înțeles și chiar previzibil. Ryabov cu voce egală la ora 3 noaptea era altceva. "Ți-am spus nu." Gavril stătea și tăcea. Nu avea ce să răspundă. Încălcarea era evidentă. Kuzmin alături încremenise cu gălețile în mâini ca un monument al propriei persoane. "Înțelegi că sunt obligat să raportez ofițerului de securitate," a continuat Ryabov. "Nu e o amenințare, e constatarea unei obligații." Gavril a dat din cap. "Înțeleg, tovarășe capitan." Ryabov se uita la el, apoi din nou la zid, apoi din nou la el. Pauza a durat mult, mai mult decât se aștepta Gavril. Apoi Ryabov și-a scos mănușa și a atins din nou gheața cu mâna goală. A ținut palma pe suprafață vreo 5 secunde, apoi și-a pus mănușa la loc. "Câte straturi?" a întrebat el. 38, a răspuns Gavril. "Până la ce grosime plănuiești?" 60 de centimetri minim, mai bine 80.
Ryabov a tăcut din nou, apoi a făcut ceea ce Gavril nu se aștepta deloc. A trecut în spatele zidului, a stat pe partea interioară și a bătut în el din nou, acum din interior. A ascultat sunetul, a făcut un pas înapoi, a mijeit ochii, s-a uitat de-a lungul zidului, evaluând cât e de drept. Gavril a înțeles. Ryabov se uita la asta nu ca la un act de nesupunere, ci ca la o construcție. Ca un inginer militar, prost instruit, dar inginer militar. Ceva în el, sub straturile de regulament și ofițer de carieră, rezona cu un rezultat concret. De ce nu se sfărâmă de la ger? A întrebat Ryabov. Paiele o țin, a răspuns Gavril. Nu lasă gheața să crape la schimbările bruște de temperatură ca armătura în beton, doar că e moale. Ryabov a pufnit. Era un pufnit nedeterminat. Nu era aprobare și nici batjocură, pur și simplu sunetul unui om care gândește. A plecat fără să mai spună nimic, nici continuați, nici încetați imediat. Pur și simplu s-a întors și s-a dus înapoi spre adăpostul său, cu mersul greoi al unui om care trebuie să ia o decizie și care încă nu a luat-o. Cuzmin a expirat. Se pare că nu respirase în ultimele 3 minute. Ce a fost asta? A șoptit el. Nu știu, a răspuns Gavril și s-a dus spre copcă. Trebuia lucrat până în zori. Până la 6 ianuarie, zidul a atins 62 de centimetri în cel mai gros loc. 51 de straturi de gheață, fiecare cu paie între ele, fiecare înghețat separat și definitiv. Zidul se întindea pe 12 metri de-a lungul fațadei de nord și acoperea intrarea în 3 adăposturi, cele mai vulnerabile, cele care primiseră deja lovituri directe. Din exterior arăta neregulat și modest, cenușiu alb cu dâmburi, cu fibre de paie ieșind în afară, deloc asemănător cu o fortificație militară. Cel mai mult semăna cu malul înghețat al unui râu, așa cum sunt peste tot în Rusia iarna. Aceasta era și o parte a planului, deși Gavril nu o formulase ca pe un camuflaj. Pur și simplu așa ieșea. Ryabov nu a raportat ofițerului de securitate. Gavril a înțeles asta în a 3-a zi după conversația nocturnă. Dacă ar fi raportat, ar fi venit deja. Ofițerul de securitate al batalionului, locotenentul de securitate a statului Gennady Pavlovich Sitnikov, 30 de ani, un om cu ochi incolori și obiceiul de a nota totul într-un carnețel mic, apărea în unitate regulat și era vizibil așa cum sunt vizibili oamenii care vor să pară invizibili. Nu a venit. Asta însemna că Ryabov luase o decizie, a cărei esență Gavril nu o înțelegea, dar al cărei rezultat deocamdată îi convenea. 7 ianuarie, la ora 8:30 dimineața, germanii au efectuat un bombardament de artilerie planificat asupra poziției. Era un lucru obișnuit, la fiecare 2-3 zile, metodic, ca după un program. 8 proiectile în 12 minute, tun de 75 de milimetri din direcția vest. Gavril știa despre acest bombardament dinainte. În 2 luni studiase metodicitatea germană ca pe tabla înmulțirii. I-a băgat pe toți soldații plutonului în adăposturi cu 15 minute înainte de început. El însuși a stat după zidul de gheață. Primul proiectil a căzut la 30 de metri mai la stânga. Germanii reglau tirul. O fântână de pământ înghețat și zăpadă a țâșnit în sus și s-a prăbușit cu un foșnet uscat. Al doilea a căzut mai aproape, la vreo 10 metri de zid. Al treilea a lovit direct în el. Gavril a auzit asta. Nu o explozie, ci o lovitură, surdă, ca un pumn într-o pernă. Nu semăna cu nimic din ce auzise înainte. Zidul a tresărit. A simțit asta prin tălpile cizmelor, o vibrație slabă în pământul înghețat. A căzut niște praf de gheață de pe marginea de sus și atât. A ocolit zidul și s-a uitat la partea exterioară. O groapă adâncă de vreo 20 de centimetri. Marginile erau topite de explozie, dar zidul stătea. În locul impactului era o adâncitură. Crăpăturile plecau ca niște raze, dar nu exista o străpungere. Proiectilul a intrat în gheață și s-a stins, exact așa cum Gavril văzuse de mii de ori pe Viliui când spărgătorul de gheață lovea în gheața de iarnă și își consuma toată forța loviturii în primii centimetri. A stat lângă zid 1 minut, pur și simplu privea. Înăuntru era ceva ciudat, nici triumf, nici bucurie, mai degrabă o senzație liniștită, calmă, de dreptate, că lumea este rânduită exact așa cum credea el, și asta e bine. Apoi bombardamentul a continuat și el s-a întors după zid. Spre seară în aceeași zi, Ryabov l-a chemat din nou. De data aceasta nu era nici ceai de morcovi, nici hartă pe ladă. Căpitanul stătea în mijlocul adăpostului și se uita la Gavril cu acea privire cu care se uită oamenii când au luat deja o decizie, dar încă nu au spus-o cu voce tare. De parcă își mai dau o ultimă șansă să se răzgândească.
Dimineața am văzut groapa, a spus Riabov. Lovituri directe, zidul stă. Gavril tăcea. Am făcut următoarele, a continuat Riabov. Pronunța cuvintele rar, apăsat, de parcă citea un document oficial. Am scris în jurnalul acțiunilor de luptă că lucrările de întărire a fațadei de nord a poziției se desfășoară din ordinul meu. Asta înseamnă că nu a existat niciun act de nesupunere. Înțelegi ce înseamnă asta? Gavril a înțeles imediat. Riabov își asumase responsabilitatea retroactiv, dar și-o asumase. De ce a făcut asta? Gavril s-a întrebat mai târziu în aceeași noapte, stând în adăpost și ascultând cum trosnește lemnul înghețat al acoperișului. Poate pentru că groapa din zid fusese mai convingătoare decât orice cuvinte. Poate pentru că Riabov, ofițer de carieră care trecuse prin Halhin Gol, știa să deosebească rezultatul de teorie. Poate pentru că și el număra pierderile Plutonului și înțelegea că până în februarie va rămâne jumătate dacă nu schimbă nimic. Sau poate pur și simplu pentru că era un om destul de inteligent încât, la momentul potrivit, să pună adevărul mai presus de regulament. Ordon să dublați lucrările, a spus Riabov. Până pe 10 ianuarie zidul trebuie să aibă 80 de centimetri. Îți mai dau 4 oameni în plus. Lucrări de noapte în intervalul dintre ora 1 și ora 5 dimineața. Gălețile le primești de la intendent. Spui că ai permisiunea mea. Pauză. Și încă ceva. S-a apropiat și a spus mai încet, aproape fără intonație. Dacă asta nu va funcționa la următorul bombardament, voi fi primul care va scrie un raport. Și asta era de înțeles. Gavril a dat din cap. Am înțeles, tovarășe capitan. Du-te. Următoarele 3 zile au fost cele mai intense. 11 oameni lucrau în fiecare noapte în 4 schimburi de câte 2, fără oprire, de la ora 1 la ora 5 dimineața. Găleți, apă, paie, găleți, apă, paie. Acest ritm a devenit aproape meditativ, mecanic, ca munca într-o fabrică. Mâinile încetau să mai fie simțite, dar lucrau. Fomici a inventat o metodă de a căra apa mai repede. 2 găleți pe o cobiliță făcută dintr-o coadă de lopată. Așa se puteau căra imediat 20 de litri fără oprire. Kuzmin a descoperit că dacă torni apa peste palmă, într-un fir subțire, stratul se așează mai uniform și îngheață mai bine. Mici descoperiri tehnice care accelerau munca și o făceau mai precisă. Până la 10 ianuarie, zidul avea 83 de centimetri în grosime pe toată lungimea sa, 67 de straturi de gheață, paie între fiecare al doilea strat. Suprafața era neregulată, organică, părea vie, ca o gheață naturală adevărată care crește singură. Din exterior, aproape că nu se deosebea de un taluz de mal înzăpezit. Niciun observator german prin binoclu nu putea identifica în ea o fortificație, doar relieful natural al poziției de iarnă. Gavril stătea în fața zidului la ora 4 dimineața pe 10 ianuarie și se uita la el. Luna apusese și în întuneric zidul era aproape invizibil, doar se ghicea ca o pată mai deschisă pe fundalul cerului negru. A pus mâna pe suprafață. Gheața era absolut tare și uniformă, nici o crăpătură, nici un punct slab. A stat așa un minut, poate mai mult, și se gândea că această construcție este cel mai mare lucru pe care l-a construit vreodată cu mâinile sale. Mai mare decât orice unealtă de pescuit, mai mare decât orice casă pe care plănuia să o construiască pentru Maria în Suntar. A construit asta din apă și paie la minus 50 de grade de ger, împotriva ordinului noaptea, în timp ce ceilalți dormeau. Și mâine sau poimâine sau peste o săptămână, germanii vor lovi din nou această poziție și atunci se va afla lucrul cel mai important. S-a aflat a doua zi, la ora 12:40, fără niciun avertisment, bateria germană a deschis focul nu cu un bombardament planificat de 8 proiectile, ci cu un adevărat atac de artilerie. 31 de proiectile în 18 minute. Asta era altceva. Cineva de cealaltă parte luase decizia de a suprima poziția serios, nu metodic. Gavril a auzit începutul atacului în adăpost. Diferența dintre un bombardament planificat și un atac adevărat, un luptător cu experiență o aude imediat după ritm, după intensitate, după felul în care pământul începe să tremure altfel. S-a uitat la Burnașov. Acesta se uita deja la el. Asta e altceva, a spus Burnașov. Da, a fost de acord Gavril. 11 proiectile din 31 au lovit zidul sau au trecut pe lângă el. Gavril număra loviturile, surde, dense, fără ecou, deloc asemănătoare cu exploziile în pământ sau lemn. Zidul le absorbea așa cum vata absorbe apa, fără sunet metalic, fără ricoșeuri, fără un evantai de schije. După atac, el a ieșit primul afară. Riabov stătea la 5 metri.
Capitanul ieșise și el imediat și după fața lui se vedea că și el numărase loviturile. S-au apropiat de zid împreună. 11 gropi, 11 adâncituri de diferite adâncimi, cea mai adâncă de vreo 35 de centimetri. Dar zidul stătea. În spatele lui nu era niciun mort, niciunul. Ryabov stătea și privea lung. Apoi a rostit încet, aproape pentru sine, 83 de centimetri de gheață. Gavril nu a răspuns. Răspunsul era în fața lor, în cele 11 gropi din care niciuna nu străpunsese zidul. Ryabov s-a întors spre el și în privirea lui era ceva ce Gavril nu mai văzuse acolo înainte. Respect? Prea devreme pentru respect. Mai degrabă uimirea unui om care toată viața crezuse că știe cum funcționează războiul și tocmai descoperise că războiul uneori funcționează altfel. Tomski, a spus Ryabov, avem nevoie de mai multe ziduri. Dar exact în acel moment când se părea că ce a fost mai greu a trecut, în unitate a intrat un om cu ochii încolori și un carnețel mic. Locotenentul de securitate a statului Gennadi Pavlovich Sitnikov se uita la zidul de gheață și nota încet ceva. Nu a întrebat nimic, pur și simplu nota. Locotenentul de securitate a statului Gennadi Pavlovich Sitnikov scria încet și îngrijit, ca un om care știe că notele sale pot deveni sentința cuiva. Carnețel mic cu copertă neagră de imitație de piele, creion ascuțit perfect. Gavril a observat asta imediat. Oamenii care ascut creioanele perfect fac totul perfect. Asta nu este întotdeauna bine când stai lângă ei și aștepți ce anume vor scrie. Sitnikov a ocolit zidul de 2 ori. Mai întâi pe exterior, apoi pe interior, pipăia gropile cu degetele, se uita în adâncituri, măsura lungimea cu pașii. Toate acestea în tăcere, fără nicio întrebare, fără niciun comentariu. Ryabov stătea la 5 metri și îl observa cu expresia unui om care a călcat pe gheață și încă nu a înțeles dacă ține sau nu. În cele din urmă, Sitnikov a închis carnețelul, l-a pus în buzunarul de la piept al vestonului, sub manta și s-a uitat la Gavril. Privirea era profesională, nici rea, nici bună, pur și simplu cercetătoare, ca privirea unui zoolog la o insectă necunoscută. Soldat Tomski, a spus el. Vocea egală, nu tare, fără intonații. O astfel de voce nu este ridicată sau coborâtă. Este întotdeauna la fel și asta în sine acționează asupra nervilor mai tare decât orice strigăt. Mâine la ora 9 dimineața să veniți la mine. Nu l-a invitat, să veniți, verbul la viitor ca un fapt, apoi s-a întors spre Ryabov. Tovarășe capitan, raportul despre începerea lucrărilor de întărire a poziției îl aveți? Îl am, a răspuns Ryabov egal. Bine, a spus Sitnikov, și a plecat la fel de liniștit cum venise. Ryabov l-a urmărit cu privirea, apoi s-a uitat la Gavril, nu a spus nimic, doar a clătinat ușor din cap. Aproape imperceptibil, ceea ce în traducere din limba ofițerilor de carieră însemna aproximativ ține-te bine. Gavril a dat din cap, să se țină bine știa. Asta probabil era singurul lucru pe care Viliui îl învăța necondiționat și pentru totdeauna. Să te ții când e frig, când e întuneric, când gheața sub picioare respiră și nu știi dacă următorul pas va rezista. Noaptea Gavril nu a dormit, stătea pe prici și se uita în întunericul de deasupra sa, unde în crăpăturile acoperișului înghețase o brumă albă și pufoasă. Respirația oamenilor care dormeau se depunea pe lemnul rece și îngheța până dimineața. Se gândea la ce îi va spune lui Sitnikov. Nu repeta cuvintele, pur și simplu se gândea la ce fel de întrebări au oamenii cu carnețele mici. Întrebările lor sunt întotdeauna aceleași. De unde știi? Cine te-a învățat? Cu cine ești în legătură? Asta nu pentru că sunt oameni răi, ci pur și simplu pentru că asta e munca lor și munca lor o fac conștiincios. Problema era că la întrebarea cine te-a învățat, un răspuns sincer suna ca o bătaie de joc. Nimeni nu m-a învățat râul. Acest răspuns în carnețelul mic ar fi arătat ciudat. Burnașov nu dormea nici el. Gavril îi auzea respirația prea egală pentru un om care doarme. Așa respiră oamenii care se prefac că dorm pentru că să stai în întuneric și să gândești e mai ușor când nu trebuie să explici ce anume gândești. Ți-e frică? A spus Burnașov încet, nu a întrebat. Nu, a răspuns Gavril. Pauză. Minți, a spus Burnașov fără acuzație, pur și simplu ca o observație. Gavril a tăcut, apoi a spus un pic. Burnașov nu a mai spus nimic. Asta a fost de ajuns. Buncărul lui Sitnikov era la 200 de metri de poziția plutonului, într-o mică vale, protejată dinspre nord de un brădet des. La exterior nu se deosebea cu nimic de alte adăposturi. Aceiași bușteni înghețați, același prag înghețat, aceeași plasă de camuflaj deasupra intrării.
Înăuntru era vizibil mai cald decât în adăposturile obișnuite. Sitnikov avea o sobă mică de fontă de captură germană cu un burlan lung și cotit scos prin acoperiș. Pe masă 2 pahare în suporturi de metal, ceai adevărat, nu de morcovi. Gavril a simțit mirosul imediat și a notat involuntar ceai adevărat. În decembrie 1941, lângă Pogostie, acesta era un semnal despre ce fel de instituție reprezintă stăpânul acestui buncăr. Sitnikov stătea la masă și citea ceva într-o mapă cu hârtii. Când Gavril a intrat și a raportat, locotenentul a închis mapa, a pus-o în sertarul mesei, l-a încuiat cu o cheie mică pe care a pus-o în buzunar. Toate acestea fără grabă, metodic. Apoi a arătat spre un taburet în față. Așezați-vă, Tomski. Nu, așează-te. Așezați-vă. O adresare oficială care era mai rea decât orice ton grosolan. Gavril s-a așezat. Vreți ceai? Nu, mulțumesc. Sitnikov și-a turnat lui, a cuprins paharul cu palmele. Mâinile lui erau mici, aproape feminine, cu unghii îngrijite. Astfel de mâini văzuse Gavril la felcerul din Suntar. Povestiți, a spus Sitnikov, totul, de la bun început. Gavril a povestit 20 de minute, a vorbit egal, fără înflorituri, fără pauze, așa cum se raportează faptele. Viliui, munca de pescar, structura gheții, ideea, lucrările de noapte, rezultatul. Sitnikov asculta și aproape că nu scria, doar uneori făcea scurte note, 1-2 cuvinte, fără să se uite în carnețel, ca un stenograf care își știe semnele pe de rost. Când Gavril a terminat, Sitnikov și-a băut ceaiul, a lăsat paharul deoparte și a spus: spuneți că înainte de război nu ați citit literatură tehnică despre fortificații. Nu am citit. Nu ați auzit de metoda Picrete? Gavril nu știa acest cuvânt. Nu. Sitnikov s-a uitat la el cu atenție. 2 secunde, 3. Aceasta este o metodă britanică, Bita, a spus el în cele din urmă. Gheața armată. Britanicii o dezvoltă de la începutul războiului pentru construcția de portavioane din gheață. Pauză. Înțelegeți de ce spun asta? Gavril a înțeles imediat. O invenție independentă a aceluiași lucru pe care îl dezvoltă aliații. Aceasta este fie o coincidență, fie o sursă. Și niciun om cu un carnețel mic nu crede în coincidențe în mod profesional. Pentru a înțelege ce gândea Sitnikov în acel moment, trebuie să înțelegem logica instituției pe care o reprezenta. În decembrie 1941, secțiile speciale lucrau într-un regim de suspiciune maximă. Prea multă fusese panica, retragerile, deciziile neclare. Prea mulți oameni se dovedeau a fi altcineva decât păreau. Un soldat din Iacuția fără educație tehnică inventează singur o metodă de întărire a pozițiilor, care coincide cu dezvoltările britanice despre care serviciile de informații militare sovietice știau. Coincidența era posibilă, dar coincidența necesita verificare, la fel ca și necoincidența. Tomski, a spus Sitnikov. Vorbea acum mai rar, alegându-și cuvintele. Nu vă acuz de nimic, dar sunt obligat să stabilesc faptele cu precizie. De aceea, vă rog să percepeți corect următoarea întrebare. Gavril a dat din cap. În anturajul dumneavoastră, înainte de război, au existat persoane care au avut contacte cu cetățeni străini, angajați ai reprezentanțelor comerciale, misiunilor tehnice, jurnaliști? Întrebarea a fost pusă egal, fără presiune. Așa cum pun întrebări oamenii care știu să aștepte răspunsul oricât este nevoie. Gavril s-a gândit. În Suntar nu existau cetățeni străini. În Suntar, în general, puțini oameni veneau care să nu aibă legătură cu râul sau cu vânătoarea. Nu așa a spus el. Nimeni. Sitnikov se uita la el. Bine, a spus el în cele din urmă și a luat din nou creionul. Interogatoriul, deși Sitnikov nu folosea acest cuvânt, numindu-l discuție, a mai continuat încă 40 de minute. Întrebările mergeau în cerc, așa cum se întâmplă la astfel de discuții, revenind la aceleași puncte din direcții diferite, sub unghiuri diferite. Gavril răspundea la fel de fiecare dată, pentru că adevărul este același din orice unghi. Aceasta este principala sa proprietate și principalul său avantaj în fața minciunii. Sitnikov observa asta. Gavril vedea după cum se schimba ritmul notițelor. La început note dese, apoi tot mai rare, apoi aproape nimic. La sfârșitul discuției, Sitnikov a închis carnețelul și a spus: vă mulțumesc, deocamdată sunteți liber. Cuvântul deocamdată nu era acolo întâmplător.
În paralel, și despre asta Gavrila a aflat mult mai târziu, deja după război, din documentele declasificate pe care nepotul său le-a găsit într-o arhivă din Moscova, se întâmpla următoarele. În divizionul de artilerie german care acționa în fața poziției de la Pogostie, comandantul bateriei, Hauptmann Erich Werner Siebert, întocmea un raport. Siebert avea 32 de ani. Absolvise școala de artilerie din Dresda și luptase din prima zi a campaniei sovietice. Era metodic și precis, exact așa cum trebuie să fie un artilerist. După atacul din 11 ianuarie, când 31 de proiectile nu distruseseră poziția sovietică, Siebert a scris în raport următoarele. Trupele sovietice au aplicat un tip necunoscut de fortificație de câmp, vizual amintește de relieful natural, rezistent la focul direct de artilerie. Se presupune un nou tip de beton sau material sintetic. Recomand un raid de recunoaștere pentru capturarea unei mostre. Acest raport a plecat la statul major al armatei a 18-a. Acolo a fost citit. S-a pus o notă și a fost trimis la secția de geniu a grupului de armate Nord. Secția de geniu a cerut clarificări. Clarificări Siebert nu avea. Nici el nu înțelegea cu ce are de a face. Singurul lucru pe care îl știa sigur era că bateria sa lansase în 2 zile 72 de proiectile asupra unei singure poziții și nu o suprimase. Acesta era un rezultat care nu avea nicio explicație în școala sa de artilerie. A scris la sfârșitul raportului o frază pe care Gavril a citit-o 42 de ani mai târziu și a stat mult timp nemișcat. Poziția se comportă ca și cum ar fi vie, proiectilele intră în ea și nu se mai întorc. Dar în timp ce raportul lui Siebert mergea prin statele majore germane, în unitatea sovietică se desfășura ceva mult mai direct. 18 ianuarie, Sitnikov a venit din nou la zid, de data aceasta nu singur. Cu el era un om necunoscut în uniformă, fără însemne de grad, de statură medie, cu ochelari cu ramă metalică subțire, cu o mapă sub braț. Omul cu ochelari a examinat zidul mult timp și cu atenție, a făcut măsurători, a cioplit mici fragmente de gheață într-o cutiuță metalică asemănătoare cu o tabacheră. Apoi s-a apropiat de Gavril și a întrebat un pic peltic. Dumneavoastră singur ați ales proporțiile de paie față de grosimea stratului? Da, a răspuns Gavril. Pe baza a ce? Pe baza experienței. Omul cu ochelari se uita la el peste lentile. Ce fel de experiență mai exact? Am lucrat cu gheața iacută de la 13 ani, a spus Gavril. Omul cu ochelari a dat din cap încet cu aerul unui om care a primit un răspuns pe care îl presupunea deja și acest răspuns îl mulțumește și îl surprinde în același timp. Înțeles, a spus el și a mers mai departe de-a lungul zidului, continuând să facă niște note. Sitnikov a rămas lângă Gavril, privea cum omul cu ochelari lucrează. Apoi a spus încet, fără să întoarcă capul. Acesta este un inginer de la Politehnica din Leningrad, evacuat în noiembrie. L-am rugat să dea o expertiză tehnică, pauză pentru închiderea subiectului. Gavril a înțeles. Sitnikov închidea cazul. Inginerul trebuia să confirme sau să infirme dacă construcția putea fi inventată independent, fără o sursă externă. Aceasta era ultima întrebare, după care carnețelul fie se va închide pentru totdeauna, fie se va deschide din nou, deja cu alte note. Inginerul se numea Lev Borisovich Feinstein, 44 de ani. Gavril a aflat numele de la Kuzmin, care știa să afle numele oamenilor într-un mod de neînțeles. Feinstein a petrecut la zid 2 ore, apoi a intrat în bunker la Sitnikov și a stat acolo 40 de minute. Ce anume spunea, Gavril nu auzea. Aștepta afară, rezemat de zid, și privea orizontul, unde soarele jos de iarnă deja înclina spre apus, deși era abia ora 3 după amiaza. Gerul ținea. Zidul la spate era rece și tare. Simțea asta prin manta. Feinstein a ieșit primul. Trecând pe lângă el, s-a oprit, s-a uitat la Gavril și a spus: știți că în Marea Britanie acest principiu este studiat din 1939 și nici până acum nu pot alege corect proporțiile materialului de armare? Gavril nu știa. Dumneavoastră v-a ieșit mai bine decât lor, a spus Feinstein, fără nicio emoție deosebită, pur și simplu un fapt. Apoi a mers mai departe pe potecă, alunecând pe zăpada înghețată și ținând mapa sub braț. Sitnikov a ieșit după 10 minute, s-a oprit lângă Gavril, s-a uitat lung la orizont în aceeași direcție în care se uita Gavril.
Apoi a scos carnețelul, l-a deschis la ultima pagină scrisă și a tras cu creionul o linie orizontală sub ultima notă, groasă, definitivă. A pus carnețelul în buzunar. Tomski, a spus el, nu mai sunt întrebări, pauză, construiți ziduri. Și a plecat. Gavril a mai stat un minut, apoi a inspirat adânc. Aerul era atât de rece încât se simțea ca fiind solid, aproape ca gheața în plămâni. S-a gândit la Maria, la faptul că în această seară se va putea culca și pur și simplu va dormi fără acea tensiune de fundal din ultimele 8 zile, pe care un om din taiga o simte la fel de precis cum simte apropierea unei furtuni cu tot corpul, înainte ca acest lucru să poată fi explicat prin cuvinte. Tensiunea a dispărut, a rămas munca. Munca e bună, munca e clară. S-a întors la zid, a luat o găleată și s-a dus la copcă. Trebuia să mai adauge încă 3 straturi pe sectorul de est, unde alaltăieri un proiectil făcuse o crăpătură mai adâncă decât de obicei. Până la lăsarea întunericului mai erau 2 ore, va fi de ajuns. Dar exact în acel moment, când Sitnikov își închisese cazul și Ryabov acoperise oficial lucrările printr-un ordin, Hauptmannul german Siebert a primit răspunsul de la statul major al armatei a 18-a la cererea sa pentru un raid de recunoaștere. Răspunsul a fost pozitiv. Raidul a fost fixat pentru 21 ianuarie. Scopul: capturarea unei mostre din materialul necunoscut și, pe cât posibil, a unui prizonier care să explice tehnologia. Despre acest ordin, în unitatea sovietică nu știa nimeni. Încă 4 zile. 21 ianuarie 1942 pasului. El l-a trezit pe Gavril la ora 2:50, fără să spună un cuvânt, pur și simplu i-a pus mâna pe umăr și i-a arătat 3 degete spre perimetrul de nord. Gavril a înțeles imediat. Următoarele 8 minute, Gavril nu le-a mai putut reconstitui apoi într-o succesiune exactă. Nu pentru că ar fi uitat, ci pentru că într-o luptă adevărată timpul își pierde linearitatea și se transformă într-un set de cadre separate, fără țesut de legătură între ele. Cadrul întâi îi scoală pe Kuzmin și Fomici fără să spună nimic, doar le arată direcția. Cadrul al doilea. Ryabov stă deja la ieșirea din buncărul său. Capitanul simțise și el ceva sau pur și simplu nu dormea. Cadrul al treilea. O sclipire a unei lanterne germane la 50 de metri de zid. Baumgartner căuta o trecere. Cadrul al patrulea. Un foc de armă. Primul și singurul înainte de schimbul general de focuri. Burnașov trăsese în întuneric după sunet și nimerise, pentru că la oamenii cu hiperacuzie uneori le reușește ceea ce nu le reușește oamenilor cu auz normal. Raidul german a durat 11 minute. Din cei 8 oameni ai grupului lui Baumgartner, 4 s-au întors de partea lor. Baumgartner era printre ei, contuzionat, dar viu. Pierderile sovietice, un om rănit la mână, Alexei Fomici Dorohov, căruia un glonț îi atinsese umărul în întunericul schimbului general de focuri. Rana nu era periculoasă. Fomici a refuzat să meargă la infirmerie și s-a pansat singur, înjurând încet și metodic. Mostră de material germanii nu au luat. Nu avea cine să cioplească gheața când în jur se trăgea. Limbă nu au luat nici ei. Raidul a eșuat complet, dar cel mai important în acea noapte nu a fost asta. Cel mai important a fost ceea ce s-a descoperit dimineața când s-a luminat și Gavril cu Ryabov au ocolit zidul după lupta de noapte. În câteva locuri ale schimbului de focuri, gloanțele germane loviseră suprafața de gheață. Nu proiectile, ci gloanțe de 7,92 de milimetri. Gavril a numărat urmele, 23 de lovituri, niciuna nu trecuse prin zid. Gloanțele intraseră în gheață 2-3 centimetri și se opriseră. Ryabov s-a uitat lung la aceste urme, apoi a spus: "Tomski, asta nu mai este doar o fortificație, este o armură." Gavril nu a răspuns. Se uita la urmele de gloanțe și se gândea că 83 de centimetri de gheață stratificată opresc un glonț de 7,92, exact la fel cum opresc 8 centimetri de oțel naval. În același timp, gheața costă 0 ruble și 0 copeici. Este prezentă în ianuarie lângă Pogostie pentru construcția unei întregi cetăți și nu necesită fabrici, căi ferate și ministere. Bilanțul final a fost făcut pe 25 ianuarie, când zidul a intrat oficial în rapoartele batalionului. Ca fațadă întărită a poziției, tipul 1. Din 23 decembrie 1941 până pe 25 ianuarie 1942, asupra poziției protejate de zidul de gheață, au fost efectuate 847 de lovituri de artilerie și 23 de lovituri de glonț.
Pierderile de personal în această perioadă pe acest sector, 0 morți, un rănit. Și acela a primit glonțul nu prin zid, ci în luptă deschisă în noaptea raidului. Pe sectoarele vecine, fără zid de gheață, în aceeași perioadă au murit 19 oameni. Aceștia nu erau cifre abstracte, erau 19 oameni concreți, cu nume și prenume pe care Gavril nu-i cunoștea personal, dar care existaseră la fel de real ca Kovaliov, Believ, Giukov și Semionov. Din alte povești, din alte poziții, din alte ierni. Ryabov a scris un raport detaliat, Sitnikov și-a scris concluzia, Feinstein a scris fundamentarea tehnică. Toate cele 3 documente au plecat la statul major al armatei la sfârșitul lui ianuarie. Ce s-a întâmplat cu ele mai departe, Gavril nu a știut și, sincer vorbind, în februarie 42 nu se gândea la asta. În februarie se gândea la altceva. Se gândea că a scris acasă, în Suntar, prima scrisoare după o lună și jumătate. Și răspuns nu este încă. Și poșta de pe continent vine neregulat. Și asta e normal, dar așteptarea este altfel. Când nu știi dacă prima scrisoare a ajuns, răspunsul a venit în martie. O scrisoare scurtă, 4 pagini, scrisul Mariei, rapid, înclinat spre dreapta. Literele aproape cad înainte, de parcă se grăbesc undeva. Scria că sunt vii, că e frig, că lemne sunt puține, că mama a fost bolnavă în ianuarie, dar s-a însănătoșit, că în sat sunt deja 12 înștiințări de deces de la începutul războiului. Și de fiecare dată când vine poștașul, oamenii ies în stradă și privesc într-o singură direcție, și că ea se gândește la el în fiecare noapte și îl roagă să aibă grijă de el. La sfârșitul scrisorii era o propoziție pe care Gavril a recitit-o de câteva ori. Gavrișa, am auzit de la Prascovia Nichicina că fiul ei scrie de pe front. Scrie că soldații iacuți luptă cel mai bine, pentru că ei știu cum să reziste la frig. Eu am știut asta întotdeauna. A împăturit scrisoarea, a pus-o în buzunarul de la piept și în acea zi nu s-a mai gândit la nimic deosebit. În primăvara anului 1942, poziția de la Pogostie s-a schimbat, regimentul s-a deplasat, zidul de gheață a mai rămas în picioare încă 3 săptămâni, apoi a început să se topească. Aprilie a venit repede și dintr-o dată. Gavril vedea cum se duce strat după strat, încet, returnând pământului apa și paiele din care fusese făcut. Până în mai nu a mai rămas nimic din el. Doar iarbă culcată și câteva mănunchiuri de paie care au fost duse la malul unui mic pârâu apărut pe locul zidului. Gavril se uita la asta și se gândea că e ciudat. Un lucru care rezistase la 847 de proiectile a dispărut de la soarele de primăvară. Dar asta probabil este și corect. Gheața nu este veșnică, își face treaba și pleacă. Gavril Afanasievici Tomski a parcurs războiul până la capăt. A fost rănit o singură dată, în august 43, în mlaștinile de la Siniavino. O schijă de mină i-a atins coapsa stângă. Spital, săptămâni, întoarcere în rânduri. Alte răniri nu au mai fost. A ajuns până la Berlin, deși nu a intrat în el triumfător pe un tank. Regimentul său a întâmpinat capitularea în suburbia Potsdamului, într-un orășel numit Zehlendorf, în casa unui profesor german unde soldații înoptaseră în ultimele 2 zile. Gavril a scris pe peretele subsolului numele său și numele Suntar, în iacută pentru ca niciun străin să nu poată citi, doar ai lui. S-a întors acasă în iulie 1945. Suntar era la locul lui. Viliui își purta apele așa cum le purtase întotdeauna, fără războaie, fără germani, fără ofițeri de securitate, pur și simplu înainte și înainte după programul său etern. Maria l-a întâmpinat la portiță. Nu știa exact când va veni, dar în acea zi a ieșit la poartă și stătea acolo de parcă ar fi știut. Gavril a întrebat-o apoi cum a ghicit. Ea râdea cu râsul ei zgomotos și spunea, nu am ghicit, pur și simplu am ieșit să stau un pic. El o credea și nu o credea în același timp. Femeile iacuți uneori știu ceea ce este imposibil de știut. Asta a acceptat-o ca pe un fapt încă din copilărie. Au trăit împreună 43 de ani. Au avut 3 copii, fiul Nicolai, fiica Nadejda, fiul Ivan. Toți 3 au crescut în Suntar. Toți 3 au plecat la studii, toți 3 s-au întors. Gavril a lucrat ca pescar până în anul 1968. Apoi a început să-i învețe pe cei tineri cum să citească gheața, cum să simtă râul, cum să înțeleagă ceea ce nu se poate citi într-o carte, ci doar pipă-i cu mâinile.
Ordinele le păstra într-o cutie de tablă de la bomboane Montpensier, pe raftul de sus al dulapului. Le scotea rar când îl rugau nepoții. Raportul lui Ryabov și concluzia lui Feinstein au ajuns totuși unde trebuia. În mai 1942, metoda fortificației din gheață armată a fost inclusă într-un manual metodic secret pentru unitățile de geniu ale frontului din Leningrad. Manualele au fost distribuite în 7 divizii. Conform estimărilor istoricilor militari care s-au ocupat de această perioadă după război, metoda a fost aplicată pe 64 de poziții în timpul iernii 1942 până la 1943. Statistica exactă a vieților salvate nu a fost calculată de nimeni. În război, în general, rar se numără ceea ce nu s-a întâmplat. Mult mai des se numără ceea ce s-a întâmplat. Dar un inginer militar care scria în anul 1958 o analiză secretă a soluțiilor de fortificație ale frontului din Leningrad a indicat o cifră, probabil între 800 și 1200 de oameni care au rămas vii datorită pozițiilor întărite cu gheață armată. 1200 de oameni din apă și paie la minus 50 și 2 de grade de ger. Gavril a aflat această cifră în 1973, când la el a venit un tânăr istoric din Iacutsk care aduna materiale despre iacuții de pe frontul din Leningrad. Istoricul i-a arătat o fotocopie a acelei analize. Câteva pagini, o parte din text acoperită cu negru, dar paragraful necesar se putea citi. Gavril l-a citit, a lăsat hârtiile pe masă și s-a uitat lung pe fereastră, dincolo de care Viliui își purta apele spre Lena. Istoricul aștepta să spună ceva. Gavril a tăcut vreo 3 minute, apoi a spus: "Vrei ceai?" Istoricul a dat din cap. Mai mult despre această cifră nu au vorbit în acea zi. În cutia de sub bomboane Montpensier, pe lângă ordine, se păstra scrisoarea Mariei. Aceea din martie 1942, 4 pagini, scris înclinat spre dreapta. Plicul se îngălbenise, hârtia se subțiase la pliuri, dar se putea citi. Gavril a recitit-o de câteva ori în deceniile care au trecut, nu din sentimentalism, ci pur și simplu pentru că era o scrisoare scrisă într-un moment în care încă nu știa dacă va supraviețui. Îi amintea de ceea ce existase înainte de război și îi supraviețuise. Vocea, râsul, mirosul de lemn uscat și lapte, 4 pagini de scris rapid. Totul pentru ce merită să calculezi unghiurile în pământul înghețat și să torni apă cu gălețile la minus 50 și 2 de grade de ger. Gavril Afanasievici. Tomski a murit în 1984, la vârsta de 66 de ani, cancer la plămâni. Consecințele fumatului de mahorcă timp de mulți ani, care pe front înlocuia totul. Maria nu mai era de 6 ani atunci. Plecase mai devreme, în 78, liniștit și repede, în somn. A fost înmormântat lângă ea în cimitirul din Suntar, pe malul Viliuiului, de unde pe vreme bună se vede râul. Cutia de sub bomboane a rămas la fiul Nicolai. Nicolae Gavrilovici Tomski a murit în 2009. Cutia a fost moștenită de nepoata Olga Nicolaevna Tomskaya, profesoară de fizică la școala din Suntar. Când le explică elevilor proprietățile substanței la temperaturi scăzute, uneori scoate cutia și arată ordinele. Apoi povestește cum anume gheața cu paie a rezistat la 847 de proiectile. Elevii ascultă cu gura căscată. Ei nu înțeleg întotdeauna fizica, dar înțeleg lucrul principal. Străbunicul lor a gândit atunci când alții pur și simplu trăgeau, și asta a contat. Undeva în Germania, în Bavaria, în orășelul Rosenheim, în arhiva familiei urmașilor pădurarului Kurt Baumgartner, se păstrează scrisoarea lui din Rusia. Ianuarie 1942. În scrisoare, el descrie raidul de noapte și ceea ce a văzut în fața poziției sovietice. A scris: "Ei au construit ceva din însăși iarna. Nu știu cum să numesc asta. Era ca și cum iarna s-ar fi ridicat și i-ar fi protejat." Baumgartner a supraviețuit războiului, s-a întors în Bavaria, a lucrat din nou ca pădurar până la pensie. A murit în 1987. Raidul asupra poziției sovietice din ianuarie 42 l-a menționat în conversațiile de familie de câteva ori. Nu cu amărăciune, pur și simplu ca pe un fapt. Spunea că este singura luptă din viața lui unde s-a retras și nu a considerat asta o înfrângere, pentru că, spunea el, împotriva iernii este imposibil să lupți. Viliui își poartă apele și acum.
În ianuarie îngheață în straturi, ca întotdeauna, ca acum 1000 de ani și cum va fi încă 1000 de ani înainte. Fiecare strat transparent și tare, fiecare ține separat, toate împreună țin totul. Pescarii știu, o gheață bună nu este un singur strat gros, ci multe straturi subțiri trăite unul după altul, fiecare în gerul său. Tocmai asta știa și Gavril Afanasievici Tomski. Tocmai asta a construit el lângă Pogostie în decembrie 41. Și întrebarea care rămâne este: câte astfel de cunoștințe mai zăceau în mâinile oamenilor obișnuiți, pescari, păstori, sobari, tractoriști? Și nu au devenit niciodată un zid, pentru că alături nu s-a aflat un comandant care la ora 3 noaptea să atingă gheața cu mâna goală și să tacă. Această acțiune simplă ajută canalul să crească și ne oferă posibilitatea de a găsi și de a povesti noi povești, la fel de adevărate, la fel de incredibile. Abonați-vă pentru a nu rata continuarea. Urmează încă 10 de povești despre iacuții care au luptat așa cum nu scrie în niciun manual. Scrieți în comentarii ce credeți despre această poveste și de unde priviți acum. Este important pentru noi să știm că aceste povești ajung la oameni din toată țara și din afara granițelor ei. Iar dacă vreți să vă cufundați chiar acum, pe canal există deja alte povestiri complete, fiecare dintre ele începând cu faptul că cineva a spus: este imposibil. Ei s-au dovedit a nu avea dreptate.